Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Vin astăzi către voi cu un material de astrospiritualitate în care vreau să vă vorbesc despre schimbarea axei nodurilor lunare care se va produce începând cu luna iulie 2023 și care va ține 18 luni până pe la sfârșitul lui decembrie 2024 sau în ianuarie, începutul lui ianuarie 2025. Axa nodurilor lunare, după cum știți, în ultimele 18 luni a stagnat în semnele zodiacale ale Scorpionului și Taurului. Scorpionul era nodul sud, iar Taurul era nodul nord. Spuneam eu atunci că trebuie să trecem prin metamorfozele, prin transformările puternice ale Scorpionului ca să ajungem să ne lansăm pe axa destinului nostru în toate calitățile pozitive, în toate aspectele pozitive pe care le aduce semnul Taurului, anume abundență, materializare, concretizare, găsirea menirii noastre și a talentului nostru. Nu întâmplător, materialele pe care le-am făcut despre umbrele noastre și despre cum să ne folosim de umbrele noastre pentru a ne releva succesul, pentru a ne transforma hobby-urile într-un succes real, palpabil, concret, care să aducă și satisfacții din punct de vedere material în viața noastră, s-au întâmplat în ultima perioadă pentru că trebuia să facem un ultim push, un ultim heirup prin care să vindecăm toate acele răni și traume care zăceau în pucioasa și în magma iadului din interiorul nostru și a scoate la iveală toate acele calități demne de orice scorpion transformat în faza Phoenix, și anume capacitate de metamorfoză, de purificare, de alchimizare, scoțând la iveală toate acele calități din noi, astfel încât să putem să ne lansăm pe axa destinului nostru și anume spre calitățile Taurului. Acum, această axă se mută în semnele zodiacale ale Balanței, nodul sud, și ale Berbecului, nodul nord. Haideți să facem un mic intro din punct de vedere astronomic despre ce înseamnă aceste noduri lunare și de unde au apărut ele. Pentru acest lucru, bineînțeles, mi-am pregătit o fișă în cariocă. Există două planuri, dacă ar fi să privim toate planetele din univers. Da? Există planul eliptic, ar fi trebuit să desenez aici o elipsă, dar am desenat un cerc pentru că aveam compas, dar nu știam să desenez exact, fără să-mi tremure mâna, o formă ovoidă. Deci avem acest plan eliptic, trasat de mișcarea planetelor în jurul Soarelui, dar bineînțeles, universul, cosmosul, galaxia noastră nu este plată, da? Ci are o formă în toate direcțiile, în toate dimensiunile. Așa că există ceva ce cuprinde acest plan de jur împrejur, faceți așa un exercițiu de imaginație, care se numește planul celest. În acest plan eliptic avem, bineînțeles, planetele care se învârt în jurul Soarelui. Pământul face această mișcare de rotație în jurul Soarelui, da? În jurul Pământului avem Luna, care efectuează și ea o mișcare eliptică în jurul Pământului. Dar unghiul în care această lună se învârte în jurul Pământului este de o înclinație de 5 grade și 9 minute, astfel încât ea nu intră perfect în acest plan eliptic, ci ea vine cumva ieșită la exterior în planul celest. Această intersecție dintre planul celest, în care își desfășoară rotația Luna în jurul Pământului, se intersectează în două puncte cu acest plan eliptic în care se rotesc celelalte planete și aceste două puncte de intersecție sunt considerate nodul sud și nodul nord. Aceasta este definiția, să spunem, sau explicația din punct de vedere astronomic a celor două noduri. Din punct de vedere astrologic se știe foarte bine că aceste două puncte de contact dintre cele două planuri reprezintă, de fapt, nodul sud reprezintă karma noastră, iar nodul nord reprezintă destinul nostru. Dacă în zodiile precedente în care a poposit această axă, și anume Scorpionul și Taurul, am avut de-a face cu traumele noastre din copilărie, cu rănile noastre cele mai profunde, cu umbrele noastre cele mai tenebroase pe care Scorpionul a trebuit să le scobească, să le purifice, să scoată puroiul din ele și să le dezinfecteze, am putut să ne lansăm cu toții, cunoscându-ne mai bine umbrele, cunoscându-ne aspectele acestea tenebroase pe care le ascundem de restul lumii,
și să ne lansăm în sfera aceasta a materializării și concretizării unui nou pământ, cum se spune, sau unei noi realități în viața noastră. Bineînțeles, acest mesaj va rezona cu o parte dintre oameni, cei care lucrează intens la aspectele lor de umbră, și nu va rezona cu acele persoane pentru care viața este în continuu o luptă pentru supraviețuire. Dar chiar și aceștia din urmă pot lua aceste exemple din planul astrologic despre care vorbesc eu acum, pentru că ele se vor desfășura la un moment dat și în viețile lor, cu cât vor conștientiza mai multe despre ei înșiși și nu vor mai blama lumea înconjurătoare de tot răul care zace în umbrele lor. Acum această axă se mută în celelalte două semne, pentru că merge ușor retrograd, cum ar veni, da? Și ne întoarcem cu această axă pe linia Balanță-Berbec. Întotdeauna această axă are 180 de grade, deci va merge întotdeauna în semnele opuse. Dacă înainte această axă a fost în semne fixe, în care a trebuit să ne fixăm cu atenția pe ceva anume, acum trecem în zodii cardinale. Zodiile cardinale sunt zodiile care mișcă, care trec pe acțiune, care trag după ele toate celelalte semne zodiacale. Punctele cardinale reprezintă acea forță motrice care aduc după sine, de fapt, un nou anotimp. Așa că este nevoie de o forță colosală. Aceste două zodii, semne zodiacale, trag după ele însele un nou sezon. Berbecul trage după sine sezonul estival, iar Balanța trage după sine sezonul hibernal. Fiecare se află la pol opus, da? Ce înseamnă că la ce anume vom lucra în această perioadă de 18 luni, adică un an și jumătate? Vom lucra, bineînțeles, la karma noastră din zona Balanței, ca să ne lansăm în sfera destinului nostru, adică a calităților și a tuturor aspectelor pozitive pe care ni le conferă Berbecul. Pentru acest lucru mi-am notat pe o foaie, dar bineînțeles nu mi-am pregătit fișă în cariocă în acest sens. Mi-am notat care sunt aspectele negative și pozitive ale semnului zodiacal al Balanței și care sunt aspectele pozitive și negative ale semnului zodiacal al Berbecului, urmând să fac așa o legătură spre final, da? Aspectele negative ale Balanței, asupra cărora va trebui să lucrăm în cele 18 luni care urmează, sunt: Balanța este foarte indecisă, este codependentă, este naivă, este indolentă, manipulatoare, bârfitoare, fragilă, distantă și totodată cumpătată în sensul de zgârcită. Aceste aspecte nu au legătură numai cu partea financiară a vieții, ci au legătură cu toate celelalte lucruri. Este reținută la cuvinte, este reținută la emoții, este reținută la bani, este reținută în oferirea afecțiunii și așa mai departe. Și când vorbesc despre aspectele negative, nu mă refer la că toate balanțele sunt așa, ci balanțele care sunt pe o vibrație joasă. Când Balanța se află, în schimb, pe o vibrație înaltă, atunci deblochează anumite caracteristici și beneficii în viața sa. Și anume este sociabilă, diplomatică, corectă, iubitoare, rațională, cooperantă și artistică sau creativă, da? Ce înseamnă toate aceste defecte și calități ale semnului Balanței și cu ce ne impactează acestea pe noi toți în lucrul pe această perioadă de 18 luni? Bineînțeles că toate aspectele negative ale semnului Balanță vor fi aspectele negative asupra cărora va trebui să lucrăm. Vor fi umbrele noastre, vor fi acele lucruri care ne mențin veșnic în karmă, adică în acea roată de hamster în care ne tot învârtim fără să găsim o soluție și fără să găsim un sens al vieții noastre. Astfel, am concluzionat eu, din toate trăsăturile negative vor ieși la iveală toate acele răni legate de nedreptate, da? Pentru că Balanța guvernează justiția, dreptatea, așa că vor ieși la suprafață toate rănile noastre de nedreptate. Când am fost noi nedreptățiți cândva în copilărie sau când ne-am simțit noi nedreptățiți undeva în perioada preadolescentină, și toate acele aspecte se vor manifesta în exteriorul nostru prin tot felul de evenimente și întâmplări sau persoane pe care le vom atrage involuntar sau care vor veni, bineînțeles, pentru că nu cred în așa ceva ca atracție, ci că toate lucrurile sunt așa cum sunt, spre mai binele nostru. Așa că aceste aspecte vor ieși
ieși la iveală, toate lucrurile care țin de nedreptate, de injustiție. Ne vom confrunta cu lucruri care vor clătina în noi această balanță, acest echilibru. Vom spune, dar e nedrept, dar nu este just ceea ce face acest om. De ce nu este toată lumea corectă? Confruntându-ne odată și încă o dată și încă o dată cu aceste aspecte de nedreptate, vom conștientiza la un moment dat că problema nu este la exterior, cum spuneam eu, adică nu avem de-a face cu ceilalți, ci toate aceste aspecte țin de noi. Atunci când avem o rană, exemplificase cineva foarte frumos, când am eu aici o zgârietură, pot să umblu pe stradă spunându-i celuilalt: te rog frumos să nu mă atingi aici că am o rană. Te rog să nu mă atingi aici că am o rană. Mă întâlnesc cu alți oameni care nu știu că eu am o rană și trebuie să-i pun pe toți în gardă. Dar care ar fi treaba cea mai simplă? Cea mai simplă treabă și cea mai simplă lucrătură ar fi să am grijă de această rană, să o vindec, astfel încât să nu mai fie nevoie să avertizez pe absolut nimeni despre rana pe care eu o posed. La fel și cu rana de nedreptate, ea nu va putea fi rezolvată prin confruntare directă cu ceilalți și acuzându-i pe ceilalți că sunt nedrepți, ci mă voi întoarce spre mine, spre a analiza această rană, când mi s-a produs, de ce mi s-a produs, care sunt credințele mele legate de această rană și cum anume pot eu să mă fortific și să mă întăresc astfel încât această injustiție sau nedreptate pe care eu o resimt înăuntru să nu mai pară că vine din exterior. Totodată vom mai avea de luptat cu diverse blocaje în luarea deciziilor, pentru că balanțele pe parte vibrațională negativă sau joasă au această incapacitate de a lua deciziile importante ale vieții. Ele tind să stagneze, să rămână în loc, deși sunt semn cardinal, dar pe vibrație joasă, semnul cardinal se poartă mai degrabă ca un semn fix, care rămâne blocat locului și nu găsește niciodată soluții. Vom avea totodată de lucru cu codependența. Codependența probabil că se va manifesta mai des în relații. Nu mă refer aici doar la relațiile de amor, ci mă refer la orice fel de interacțiune umană. Putem să avem codependență față de, locul nostru de muncă și de angajatorul nostru. Putem avea codependență față de colegii aceia care ne salvează fundul de fiecare dată când comitem anumite greșeli. Repetându-se tot felul de evenimente negative în viața noastră care ne vor scoate la iveală codependența, vom avea posibilitatea să dăm examen din nou și din nou și din nou la aceeași materie până când vom trece clasa. Da? Odată ce vom lucra și vom conștientiza toate aceste aspecte negative în noi, abia atunci se vor sparge toate aceste umbre în care, spuneam eu, că se ascund cele mai prețioase daruri pe care le putem poseda. În acel moment se vor elibera toate calitățile pe care le posedă semnul zodiacal al balanței. Și vom ajunge, bineînțeles, să putem lua decizii foarte rapid și foarte ușor. Vom putea să fim mai independenți, vom putea să fim cooperanți, vom putea să fim iubitori, corecți, diplomați și așa mai departe. Având acces la aceste haruri sau daruri ale semnului zodiacal al balanței de-abia după ce am făcut lucrul cu umbrele noastre tenebroase, abia atunci, practic, fără niciun efort, vom fi aspirați pe axă în sus spre toate acele calități pe care le conferă semnul zodiacal al berbecului. Da? Iată cum axa se mută de la Scorpion-Taur, trece spre Balanță Berbec și acesta este un unghi de 180 de grade care se schimbă odată la 18 luni. Da? Și acum, practic, după ce am lucrat cu umbrele balanței, după ce vom lucra cu toate aceste răni în interiorul nostru, le vom conștientiza că suntem manipulatori, bârfitori, că suntem indolenți, că suntem strânși la pungă, că nu dăm niciodată nimic nimănui, că nu ne place să împărtășim de frica de a pierde, de frica de sărăcie, atunci vom avea acces la calitățile balanței, care este iubitoare, darnică, cooperantă, sociabilă și așa mai departe. Și prin acele calități, pur și simplu, nu mai trebuie să facem absolut niciun efort, pentru că vom fi aspirați în nodul nord, unde zac toate calitățile berbecului, nodul nord care reprezintă destinul nostru, lucrurile pentru care am fost destinați când am venit pe acest pământ, lucrurile pe care ar trebui să le facem într-o manieră mult mai ușoară, așa cum sună invitația lui Isus: veniți la mine că jugul meu este ușor. Astfel, rupând cercul karmic sau roata de hamster în care ne tot învârtim și viața ni se pare o corvoadă și o angoasă, o corvoadă și o angoasă, spargem această bulă, da?
și deodată viața o să pară mult mai armonioasă, mult mai ușor de dus și chiar o plăcere și o minunăție curată, pentru că așa și este, așa ar fi trebuit să fie percepută de la bun început de noi toți. Odată ce suntem aspirați pe această axă în sus către calitățile berbecului, iată la ce calități vom ajunge. Vom ajunge la entuziasmul berbecilor. Entuziasmul, știți că acest cuvânt derivă din greacă, unde înseamnă enteosiasmos, adică a fi în Dumnezeu, a fi inspirat, a primi inspirația divină, a primi Duhul Sfânt în tine, a fi infuzat cu Dumnezeu, practic, da? Berbecii, indiferent că au făcut o mică realizare, că au sărit o baltă sau că au salvat businessul companiei cu o pierdere care ar fi putut fi foarte mare sau au adus încasări foarte mari, au făcut un profit foarte mare, ei se bucură în aceeași manieră. Sunt foarte entuziaști și foarte bucuroși și vor țopăi în sus de bucurie. Acest entuziasm se traduce pe toate aspectele vieții. Berbecul este entuziast de fiecare dată când începe un nou proiect, fiind semn cardinal, îi plac noile începuturi. Este semnul începuturilor, renașterii, al revenirii la viață, da? În timp ce balanța este începutul toamnei. Toamna în engleză este the fall, căderea, da? Balanța aduce căderea în interior, trebuie să ne ducem în umbre, să rezolvăm umbrele caracteristice semnului zodiacal al balanței, ca apoi să ne readucem la viață, să ne reanimăm, cum ar veni, prin calitățile berbecilor. Așa că vom căpăta foarte mult entuziasm, bineînțeles că odată ce deblochezi codependența, odată ce deblochezi rana de nedreptate și odată ce deblochezi această indolență sau lene sau complacere într-o anumită situație de care este caracteristică balanța pe vibrație negativă, vei ajunge să te bucuri de orice început nou. Vei spune, ce bine, băi, parcă m-am eliberat ca baba Dochia de cele 9 cojoace sau câte cojoace o avea ea. Vom căpăta curaj. Semnul zodiacal al berbecului este cel mai curajos dintre toate semnele zodiacale. Văzusem chiar un film aseară pe tema asta în care spunea cineva că este nevoie de 20 de secunde de curaj ca să poți să înfăptuiești lucruri mărețe. 20 de secunde de curaj, atât îți trebuie în viața ta ca să schimbi orice direcție care mergea prost, care te ducea spre împotmolire, spre înnămolire. Totodată vom deveni mult mai spontani sau aventuroși. Vom putea să îmbrățișăm ideile noi și să ne lansăm cu foarte mare încredere. Când te lansezi cu foarte mare încredere, ești pe o vibrație pozitivă, ești pe o vibrație înaltă. Nici măcar nu concepi toate acele aspecte care ar putea să decurgă în mod negativ, care ar putea să te blocheze. Te concentrezi doar pe succesul acelei afaceri. Știți că sunt foarte mulți oameni care își deschid o afacere și pun tot răul în față. Da, dar îmi trebuie aviz alimentar, da, dar îmi trebuie un aviz nu știu de care, sunt cheltuieli cu nu știu ce, până când mă amortizez durează nu știu cât și bat pasul pe loc și anii trec peste ei fără să ia boul de coarne și să se lanseze într-o afacere. Și sunt alții care se lansează în afacere fără să țină cont de absolut nimic și se confruntă cu fiecare problemă în parte, așa cum vine, rezolvând-o treptat, fără să se mai gândească la dita mai diavolul negru. Da? Iau fiecare lucru și îl depășesc câștigând în același timp foarte multă experiență și devenind din ce în ce mai siguri pe ceea ce trebuie să facă. Totodată, berbecul, spre deosebire de balanță, este independent. Berbecul nu are dependențe de nimeni, el, atunci când ia o decizie, în general, o ia de capul său. Având o gândire foarte rapidă, spuneam eu că gândirea berbecului, deci nu este niciun delay sau nicio întârziere între gând și acțiune, nu mai are timp să împărtășească acest lucru cu nimeni, așa că toate deciziile pe care berbecul le ia sunt spontane. Spontaneitatea aceasta nu permite dependența de nicio altă persoană. Foarte rar berbecii să ceară părerea cuiva când vor să își schimbe viața. Este totodată un semn dinamic, deci ne mutăm din indolența de pe vibrație negativă a balanței spre dinamism, spre efervescență, spre bucuria de a îmbrățișa ceva nou, bucuria de a te lansa într-o nouă relație, bucuria de a-ți schimba jobul, bucuria de a face în sfârșit munca care te-a încântat în sufletul tău, de a o transforma din hobby în ceva de succes, din care să-ți și câștigi banii. Totodată este un semn optimist, este un semn cald, pentru că este un semn puternic solar, este un semn de foc, este încrezător și, am scris aici isteț, dar de fapt este, spre deosebire de balanță, care are un intelect foarte bine dezvoltat, fiind un semn de aer, da? Balanța este pe intelect, pe rațiune, este calculată rece, berbecul este cald,
reacționează la fierbinte și totodată are o inteligență care vine mai mult din acel entuziasm, adică primește practic mai multă forță din propria intuiție decât de la minte. Ne mutăm practic de la minte spre inimă, ne mutăm de la zona de aer, de la eter, ne mutăm în zona focului nostru, a pasiunilor noastre interioare. Toate lucrurile le vom face cu înflăcărare, cu pasiune. Bineînțeles, de câte ori voi specifica toate aceste lucruri, să fie luate în calcul de aceia care vor să lucreze cu ei înșiși, care vor să schimbe viața într-un fel sau altul. Dacă viața voastră este mulțumitoare în momentul de față și nu considerați că aveți nicio problemă, atunci înseamnă că sunteți niște fericiți. Dacă sunteți în același loc în viața voastră, nu doriți să faceți nicio schimbare, dar considerați că întreaga lume este o problemă și întreaga lume este greșită, atunci aveți de lucru, dar încă nu conștientizați că lucrul acela trebuie să se facă cu voi înșivă. Iar dacă considerați că e nevoie de o schimbare și acea schimbare trebuie să se producă mai întâi în interiorul vostru, atunci sunteți pe cale și sunteți candidații ideali pentru această schimbare de axe a nodurilor lunare care va aduce aceste beneficii nemărginite în viața voastră. Totodată, berbecul este ceva care îmbrățișează schimbarea, se lansează din sfera pasiunilor sale în această lume materială cu pieptul deschis, cu foarte multă deschidere. Da? Înseamnă deschidere, înseamnă această gândire eliberată de toate prejudecățile. În timp ce balanța pe vibrație negativă judecă totul, separă totul în polarități, în bun și rău, în frumos, în urât, în bogat și sărac și așa mai departe, vom trece la această energie a berbecului în care pur și simplu vom avea din nou o perspectivă unificatoare asupra vieții, în care vom îmbrățișa totul precum niște bebeluși, pentru că berbecul este bebelușul zodiacului, care vin pe această planetă fără să aibă absolut nicio părere de bine sau de rău despre toți oamenii cu care intră în contact. Asta nu înseamnă că suntem naivi, asta nu înseamnă că suntem proști, asta înseamnă că suntem conectați direct la sursă. Pentru că, spuneam eu, entuziasmul este caracteristica principală la care vom avea cu toții acces în cazul în care lucrăm cu noi înșine. Iar entuziasmul înseamnă a fi infuzat cu Dumnezeu. Dumnezeul este unitate. În momentul în care vom ieși din vibrația negativă a balanței, care înseamnă separare, divizare, știți că simbolul în tarot pentru semnul zodiacal al balanței este justiția, cea care taie cu sabia pe din două, este cea care vrea să facă dreptate. Această dreptate este bazată pe existența nedreptății. Spunea foarte frumos Khalil Gibran, sau nu știu cine spunea, sper să nu mă înșel asupra sursei, spunea că a fi judecător bun, sau cred că este din Yunus Emre, un serial turcesc foarte frumos, un judecător foarte bun nu trebuie să caute nedreptatea, ci să caute fără încetare pe cel care este drept. Da? Pentru că în momentul în care tu ești pregătit să judeci lumea, înseamnă că iei în calcul existența nedreptății. Dacă ești deschis, solar, cald, iubitor, atunci iei în calcul că toată lumea este la fel de bună precum este interiorul tău. As within, so without. As above, so below. Precum în interior, așa și în afară, precum sus, așa și jos. Asta am avut de spus pe scurt despre schimbarea nodurilor lunare, probabil că voi mai face niște materiale. Toate eclipsele, practic, care se vor produce, eclipsele lunare, în următoarele 18 luni, se vor întâmpla pe această axă, da? Toate aceste eclipse vor scoate la iveală noi și noi aspecte în interiorul nostru pe care trebuie să le transformăm din sfera de vibrație negativă a calităților balanței sau a defectelor balanței, dacă vreți, și să le transformăm, să le metamorfozăm, să le alchimizăm și să le aducem la calitățile și aspectele pozitive ale berbecului. Acestea fiind spuse, vă urez tranzitare ușoară. Am avut cu toții foarte mult de lucru în ultimele 18 luni în semnele zodiacale ale Scorpionului și Taurului. Cred eu că am concluzionat perfect în cazul în care veți urmări materialele mele în ultimele 18 luni, că au mers în mod intuitiv în această direcție. M-am ocupat foarte mult de aspectele de umbră
de cum să scobim în adâncul sertarelor secrete pe care le păstrăm cu toții în subconștientul nostru, pentru a le aduce la lumină, pentru a le conștientiza prin puterea transformatoare a calităților Scorpionului, aceea de a readuce totul la viață după ce l-a trecut inițial prin moarte, și să ne bucurăm de o nouă lume, o nouă realitate prin prisma curățirii proiecțiilor noastre. Ce înseamnă curățarea proiecțiilor noastre? Dacă noi ne-am curățat în interiorul nostru, atunci tot ceea ce vedem la exteriorul nostru este curățat. Acest lucru a creat o nouă realitate, un nou pământ, un nou concret. Ce pământ? Nu niciunul altul decât cel al semnului zodiacal al Taurului, care este un semn de pământ și care ne-a adus un nou concret, o nouă realitate în care ne învârtim mult mai ușurați față de poverile pe care le aveam în prima parte a vieții, atunci când nu conștientizam tenebrele care zăceau ascunse în noi. Vă pup, pe data viitoare, la revedere!